1, pleacă! Motoarele turate, urcările abrupte și salturile spectaculoase au fost principalele ingrediente ale spectacolului pe două roți oferit de concurenți la cursa de Enduro Cross. Deși soarele a fost necruțător și praful ridicat pe traseu i-a solicitat la maximum pe motocicliști, fair play-ul a fost la el acasă și toți au reușit să încheie cursa cu succes. A fost foarte solicitantă, o cursă grea din cauza condițiilor meteo, a fost terenul foarte tare, foarte mult praf. Am mers 30 de minute în spatele prietenului meu, Alec, și am luat tot praful. Dar după asta am trecut în față, cealaltă jumătate de curs am mers eu primul și totul a mers după mine. A fost un traseu susținut, foarte susținut, din punct de vedere fizic, necesita o pregătire fizică foarte bună. Potrivit organizatorilor, cu noile modificări legislative, realizarea celei de-a treia ediție a cursei de Enduro Cross din Alexandria a fost destul de dificilă. A fost destul de dificilă organizarea cu noua logistică, legea achizițiilor, și mă bucur că am dus până la sfârșit încă o cursă. Să sperăm că o să ne întâlnim și la anul în același format, poate mai spectaculos, cu mai mulți rider fără accidentări. Este vorba de a treia ediție și mă bucur că există continuitate în ceea ce privește acest concurs, această competiție. Vă mărturisesc că este pentru prima dată când particip la o cursă enduro aici și sunt încântat de ceea ce am văzut. Concurenți mărinimoși care și-au pus la bătaie atât știința cât și agregatele pe care le folosesc. Câștigătorii competiției au primit trofee, dar și premii în accesorii și consumabile pentru motoare. Evenimentul a fost organizat în cadrul zilelor municipiului Alexandria.